Salut, Nadine, și atât de doar cum se face curățenie la mine aici, la birou. Deci aici. Deci ăsta trebuie acolo, dar acolo e deja... Deci am să aici foile, deci... Vedeți voi. Și acolo e imprimanta. Deci trebuie să fac curățenie. Aici este calendarul de engleză, dar acum mai fac engleză. Matematica, că nu trebuie. Aici... Lo pierdo. Poi mi-a chestiile de școală aici. Și uitați-vă cum punem. Aici, da. Păi deși, stați acasă, deși. Deci, da. Până aici. Câteva carioci care am. Deci aici văd aceste carioci. Această carte. E ok. Capitol. Câta capitolul. Dar e prea mult. E ok pentru mine această carte. Dar nu știu de ce mi-a dat-o mama. Cred că o are de blură, cred. O are de blură. Cred că are. Uite ce drăguță cartecică. E foarte faină. De la... Aha, Zaharia, Adrian, Sebastian. E super bună cartea asta, nici n-am citit-o eu, nici fratele meu. Aceste cărți sunt de bune, nu știe. Haideți să le punem la loc. Nu facem niciun deraj. Și să punem... Au, mă doare. Până la loc. Mă gândeam... Să se mai fac litere. Foarte bună. Și eu o să o las. Chiar o să o las. Nu știu când o să o folosesc. Pentru că nu am timp azi mâine. Și nici când o să vină Paștele. Pentru că trebuie să plec în Oradea. Într-o 2 săptămâni. Cu colegii mei, cu toți. Pentru că doamna s-a răzgândit. Vreau mâine să plecăm. Dar nu știu de ce mâine. Să plecăm mâine. Acum punem... Oleu, uitați, acesta e puiul pe cute. Aici nu e biroul meu normal, dar îi fac și aici curățenie. E biroul lui frate meu, dar tot trebuie să fac curățenie. Dar, mă rog, sorele trebuie să se aduce frații mai mari. Că sunt cele mai mici. Zice, sora dumneavoastră. Și sper greu asta. Că trebuie să-i aduc de toată de frate meu. Dacă aici să uită, să închid ușa. Închid ușa. Trebuie să iau foi, să-i aduc care test de la mine. Alea nu este ale mele. Paleta de machiaje. Pe cute. Am paletă de machiaj dacă vă interesează. Da, am 9 ani și am paletă de machiaj. O să le aduc, nu o să am. Dați așa un pic. Deci, să punem aici. Apoi aici, frumos. Și aici trebuie să mai fac curățenie. Pentru că, da. Așa. Și da. Filmez cu telefonul și nu știu cum fac alții aici prima. Și mai am cele multe. Și în al doilea clip o să fac la mine pe birou. Pa, vă pup!